Avem o veste nouă de la Lidl, direct de la raionul de mături și fărașe. Glumesc, de la raionul Home, Smart Home. Da, Lidl lansează un sistem smart și m-am simțit obligat să-mi dau cu părerea despre el. Bun, deci avem 5 produse în total deocamdată și îs la prețuri incredibile, deci într-adevăr îs ieftine. Bun, intrăm în aplicație și dacă încercăm să adăugăm ceva, zice că ne trebuie un gateway, pentru că absolut toate produsele astea care apar în aplicație sunt Zigbee. La prima vedere, Lidl a încercat o schemă Ikea, că și Ikea au un sistem propriu pe Zigbee. Diferența e că Ikea chiar a lucrat la sistemul ăla și a dezvoltat produsele alea, aplicația e o chestie făcută de ei. În schimb, la Lidl avem un sistem pe Tuya. Deci tot ce au făcut ei e că au completat un formular sau nu. Bine, poate că au discutat cu ea de la Tuya, dar Tuya oferă serviciul ăsta de branding, cum ar veni, și direct pe site-ul lor poți să rezolvi să îți personalizeze ei aplicația și da, să-ți branduiești niște produse. Deci practic poți lansa un sistem nou pe piață în câteva ore, că de restul se ocupă ei, că practic e făcută deja, treaba există. Mă schimbă niște culori, scrie pe produse Lidl sau ce scrie pe ele și un nou sistem smart revoluționar care de fapt exista și acum 2 ani. Acum, faptul că îs Tuya nu e neapărat un lucru rău, adică nu e deloc un lucru rău că îs produse Tuya. Lucru rău, în schimb, e că folosesc aplicația lor. Deci părerea mea că aplicația asta nu are niciun sens, fiindcă ați văzut câte produse avem aici și dacă intrăm direct în Tuya, cel mai probabil, acum nu pot să vă garantez că numai luni o să apară produsele astea, dar observați câte produse avem aici și putem adăuga direct gateway-ul de la Lidl sau cel mai probabil putem folosi absolut orice gateway Tuya cu produsele alea. Bine, îs 4 produse, câte îs? Da, gateway-ul, senzor mișcare, priză, niște becuri și un senzor de ușă sau fereastră. Așa, deci cel mai probabil dacă avem un gateway Tuya putem să adăugăm produsele de la Lidl fără nicio problemă în aplicația Tuya. Sau dacă achiziționăm și gateway-ul Lidl, n-are rost să folosim aplicația Lidl, folosim direct Tuya, fiindcă putem extinde sistemul foarte ușor cu produse Wux. Hornbach vinde Nedis care e pe Tuya și da, touch-urile de la Muno, da, și da, Gosundu, Kineticus, o grămadă de produse compatibile Tuya și da, într-adevăr, majoritatea recomandă să descarci aplicația lor, exact ca și Lidl-ul, numai că trebuie să fim mai deștepți și să folosim aplicația Tuya. Bun, acum revenind strict la produsele Lidl, gateway-ul e pe cablu, da? Deci majoritatea producătorilor mai nou oferă gateway-uri wireless, doar le alimentezi pe micro USB, nu trebuie să le conectezi la router pe cablu ca și Philips și ăsta de exemplu. Principala diferență din câte am înțeles e că un gateway cablat duce până la 200 de device-uri Zigbee
și unul wireless până la 50 de produse, undeva ar trebui să scrie, da, scrie up to 50 Zigbee devices. Bun. Da, deci asta e despre gateway. Pe urmă, senzorul ăla de mișcare, nu știu ce-i cu el. Priza asta probabil au ales o poză ciudată, fiindcă nu văd împământările. Da? Și becurile LED RGB. Aici are o discuție, fiindcă dacă vrei să folosești becurile astea pentru iluminat, așa, nu iluminat ambiental, pentru iluminat de zi cu zi și te gândești că le folosești cel puțin 3 ani, adică atât au garanție, le folosești 5, 10, nu știu cât le folosești, așa, ar trebui să te orientezi spre niște becuri care au și LED-uri albe. Deci nou trend e RGB CCT-ul ăsta. Un bec RGB îți face albul din RGB și un alb slăbuț, albăstrui, ciudat, da? Deci nu are LED alb, efectiv. Pentru iluminat ambiental e super și prețul e ok, dar da, 5 ani de zile totuși nu-i puțin, să zic așa. Bun, senzorul pentru ușă. Aici iar ar fi o discuție, fiindcă am testat mai multe produse Tuya, unele foarte chinezești, altele mai puțin chinezești și da, și Wuxu care îi chinezesc, dar trece prin Olanda. Și pot să zic că dacă intri la Automation, aici să văd de găsesc un senzor, door senzor. Da? Deci unele au opțiuni mai multe, altele au opțiuni mai puține. Da? Și da, deci nu sunt toate la fel, chiar dacă stuia, și ar cam trebui alese în funcție de nevoi. Da? Bun, cam asta a fost despre sistemul smart de la Lidl, care e sistemul smart de la Tuya. Și da, la prețul ăla sigur merită, dar e important să știm ce cumpărăm și da, nu văd rostul să folosim aplicația Lidl în care avem, nu știu dacă 10 produse aici, îs. Bun, deci avem mult mai puține produse și te blochează cumva să cumperi doar produse Lidl, în timp ce tot ce trebuie să faci e să instalezi Tuya și găsești milioane de produse care le poți adăuga în Tuya și toate produsele astea comunică între ele indiferent de brand sau da, ce scrie pe ele, că nu-i neapărat un brand. Bun, cam asta a fost părerea mea despre sistemul smart de la Lidl și ne vedem luni, dacă, da, deci luni se bagă la Lidl produsele astea, dacă îi codă la casă acolo, să știți că și eu în față și o întreb pe doamna de la casă că no, dar ce-i Zigbee-ul ăsta, doamnă, că nu înțeleg, dar gateway-ul ăsta, la ce mi-l mai trebuie și mie gateway-ul ăsta? No, că mă sună cineva.